Primarul venit din Turcia a vizitat România cu scopul de a crea parteneriate. Acestea constau în schimburi de experiență, promovarea și conservarea tradițiilor turco-tatare în țara noastră, dar și încurajarea mediului de afaceri. Romanya ne kadar zenginleşir, ne kadar güçlü olursa, buradaki insanlar ne kadar mutlu, ne kadar huzurlu olursa bilin ki biz de gönülden duacınız oluruz ve bu anlamda destekçiniz oluruz. Sigur că vă vom susține și vom fi fericiți când vom vedea țara românească se dezvoltă și mai mulți oameni de aici au alte standarde de viață. Decât standardele lor de viață și noi vom fi mult mai fericiți. Pentru că există relații de ani de zile între cele două țări, reprezentanții turci doresc ca România să se dezvolte așa cum se cuvine. Și pentru că a fost încântat de propunere, primarul Florin Mitroi a semnat imediat acordul și a susținut că își dorește o colaborare cât mai trainică. Am o populație de 15-16% de tatari. Și am spus, domnule, obiceiurile de acolo, obiceiurile de aici, să se turco-tatari. Din totalul cetățenilor din comuna Valului Traian, aproximativ 15% formează comunitatea turco-tatară. Prin acest parteneriat, reprezentanții etniei vor putea beneficia de schimburi de experiență, dar și de evenimente pentru promovarea și conservarea tradițiilor. Nu pot decât să salut inițiativa omologului meu din Turcia, să-l felicit pentru că astăzi am cunoscut un primar înțelept al Turciei și nu numai președintele unei asociații de primari din Turcia și sper să o continuăm pentru că noi de fapt începusem o colaborare cu o localitate din Turcia, iar dânsul de-aia mi-a trebuit decât niciun minut să semnez această inițiativă, pentru că noi am făcut deja demersuri încă din 2005, suntem într-o asociere cu o localitate din Turcia, se numește Cuciuchioi. Astăzi nu facem decât să demarăm, și Bojada, să demarăm ceea ce noi începusem și să creăm, dacă vreți, o legătură mult mai strânsă între România și Turcia. Murat Aydın a fost încântat de faptul că a găsit în România un partener de nădejde, astfel că Florin Mitroi este acum asociatul cu numărul 1101. Ben Romanya'ya ilk defa geliyorum. Este prima dată când vin în România. Ve inanılmaz sıcak bir ilgiyle karşılandık. Și am fost primit foarte, foarte frumos și călduros. Mă bucur să mă aflu aici. İstanbul Zeytinburnu Belediye Başkanıyım ve Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin başkan vekiliyim. Primarul sectorului Zeytinburnu al İstanbulului. De asemenea, Biz Romanya'yı seviyoruz. Özellikle son yıllarda Türkiye'de futbolda en büyük başarıyı Galatasaray futbol takımı yaşamıştı. Onda da George Hagi'nin çok büyük katkısı olmuştu. Ondan sebep böyle Roman halkına karşı gençlerimizin bile büyük ilgisi, muhabbeti vardır. Noi iubim România și atunci când Galatasaray a câștigat Cupa Europeană, știm foarte bine că Gheorghe Hagi a avut un rol foarte, foarte important și asta arată foarte mult că tineretul turc este foarte unit cu tineretul român și prin fotbal, nu numai prin cultură. În cadrul întâlnirii, oficialii au făcut schimb de cadouri. Este o inițiativă mai veche, care se realizează zilele acestea, când în România vine în vizită o delegație a Asociației Primăriilor din lumea turcică, cu sediu central la Istanbul, și au fost în vizită astăzi la Valul Traian, au stat de vorbă cu primarul orașului, localității Valului Traian, și în municipiul Megidia au stat de vorbă cu domnul primar și au fost primiți în vizită. Deja această vizită are rezultate concrete. La această asociație a primăriilor din lumea turcică sunt membre, erau până în astăzi 1100 de primării, astăzi încă două primării, primele două primării din România, Primăria Valului Traian și Megidia, au devenit membre, au semnat deja aderarea la aceasta. Delegația din Turcia a efectuat o scurtă vizită și la primăria municipiului Medgidia.